Salutare lume! Eu sunt Pro Gaming Bubu, alături de Colten, adică... Numele real, Alex? Da, și al meu Bubu, normal, cum mă cheamă și pe server. Face o prezentare de server, o să vi las în descriere, dar o să vi-l arătăm mai întâi. Și o să vă prezentăm și casa, desigur. Acesta este coșul de gunoi. Care e destul de măricel, mai este destul de rascant. Aici este mina. Aici este mina. În care o să merg eu acum, Alex. Da. Unde o să mergi? Oi, bă. Băi! O să vă arătăm și chesturile. Acesta este serverul, o să vă arăt și spawn. De fapt o să merg la fiecare warp ca să vedeți warpurile, că sunt puține. Warp creative, care toată lumea știe warp creative, care e. Așa, warp, ce warp mai avem? Warp free, de unde vă luați chestii pe gratis, exemplu armură, tot felul de unelte, mâncare, săgeți, arc, multe chestii. Ok. Acum warp, mob, Ai spus mâncare? am spus! Stai cu mine. Acesta este mob XP. Warp, portale, o să le arăt eu sau nu. Acesta este warp portale unde vă duce la PvP, de exemplu shop free, minigame-uri și foarte multe chestii. Warp PvP, acesta este warp PvP sau PvP, nu răcăim. Acesta este warp PvP, warp și PvP, shop. Este warp shop-ul, dar mi se pare că nu puteți vinde anumite chestii. Da, nu puteți vinde. Warp survival. O să fac direct de lavă. Da, acesta este warp survival. Da, și acesta a fost serverul. Vino încoace, mă. O, deja? Da, normal că deja, că am prezentat numai serverul, atâta tot. Băi, sus mai, acasă. Am n-ai tu, vrei să mă închid. Acum stai pe poziție. Și la revedere lume! Nu uitați de subscribe, like și comenturi. Pa, pa! Da? Cred că da.